sus la mă muncește de toți banii. Nu te-am racolat, că nu te-am racolat, ci pur și simplu te-am întrebat dacă vrei să începem amândoi pe treaba asta. Poți să vorbești și eu acum, că vorbi numai tu. Povestește-mi un pic despre planurile pe partea asta profesională, planurile de extindere. O să fiu puțin reținut pe treaba asta, pe parte de plan profesional, atât eu cât și el. Pentru că momentan, până nu o să facem și o să accesăm ceea ce ne dorim să facem, am făcut o întreagă tevatură în fraza asta, am vrea momentan să păstrăm pentru mine. Și pe viitor să ne oferim nouă satisfacția dacă se va realiza și să sperăm că se va realiza. E bună strategie, îmi place cum gândiți. Adică o să lăsați succesul vostru să facă gălăgie. Da, e mult mai gălăgie decât să mă pronunț. Poate lucrul da, respectiv nu o să... un tip tot cam unde țin parte de extindere ceea sau... ce facem. Da, un fel de extindere. Pentru că, sincer, odată ce ne-am axat pe treaba asta, din punctul meu de vedere, n-ai cum să te duci pe Horeca sau pe alte lucruri. Clar. Și faci ce-ți place. Adică Exact. Ești păcat să renunți la asta. Vă plac mașini? Foarte tare. Ce mașină ai tu, Alin, în momentul de față? Ce mașini? Ce mașini? În momentan mergem cu un Golf 5 GTI. Mai avem și Passatul. Poate facem și Mercedes-ul. Crezi că ai? Are Golful? 350 momentan. Passatul? Passatul 220. Not bad. Da, explică și detaliile ce deține mașina respectivă. Și motorul e făcut de la zero la Passat. E totul făcut forjat. Am investit în motor cam vreo 5.000 de euro ca să-l fac pentru nebunia mea, dar a fost cea mai mare prostie, că mașina era tracțiune față și nu o să pună niciodată jos, că noi am vrut să facem un target în ea de 400 de cai, dar o să patineze în gol. Practic, Dar ai învățat ceva. Sanicu Zurgălăi. Și acum l-ai la vânzare și vrei să iei BMW. Da. Niciodată. Care este dream car-ul tău? În bugetul pe care ți l-ai permite. Adică ceva realizabil în următorii 50 ani din banii pe care îi produci, ce mașină ai vrea să-ți iei? Nu una decentă, gen maxim teză. Nu, momentan... Să îți iei, nu să vă luați. Mulțumesc, Gabi, zici că nu ne împărțim. La noi mașinile nu contează acum. Noi avem, scuză-mă că te întrerup, noi avem o vorbă. Și pe bune, chiar asta e vorba noastră. Împărțim tot, mai puțin femei. Adică Permitem să mă îndoiesc la cum vă văd. nu a contat cine a cumpărat mașina sau a cui e mașina. E foarte bine, e Obiectele materiale niciodată nu au contat pentru noi. foarte mișto. Și momentan Sincer. dream car-ul nostru îl avem în garaj. Dar trebuie să-l ducem la bun sfârșit Este vorba proiect. de Da, frumusețea de de Mercedes. Mercedes. Chiar vreau Poate și... când mi-ai luat alta, o termin și pe asta. Vreau și eu să o văd terminată și noi. sper să vă ajute Dumnezeu. Mulțumesc, Gabi, mi-ai dat să știu unde Nu, mi-ai mă, dat-o. nu, lasă-mă. La suflet, o bate pe mine, vorbând. Man, lasă-mă să termin. Doamne, ferește să o iei cu tine Nu mormântul. poate, mă, nu poate, că înțeles. Am înțeles, mă, frate, lasă. Ce ai înțeles? Că am înțeles. Exact. Deci ideea e în felul următor. Eu chiar mă rog pentru voi să vă meargă din ce în ce mai bine, să vă meargă foarte bine, să o terminați pe aia și în foarte scurt timp, după ce terminați pe aia, să vă luați pe următoarea și pe aia să o finiți, mi-o finiți mie. Cu asta? Da, mie chiar îmi place. Dacă mie. faceți... Da, dracu nu ți-o dau. La câți bani și timp am băgat în ea, Adică sincer. și ce crezi că e Stres, nervi. Sunt videograf la 2 garaj, man, am permit. Dar mie să nu căutați, că nu mai are timp liber. Mă muncește de toți banii. Deci ăsta ar fi visul vostru, să reușiți să terminați proiectul cu Mercedes-ul. Da, pentru început, da. Cam asta ar fi, la bază. E un proiect frumos. Realizabil. Păi, sincer, ce mă atrage foarte tare la proiectul ăsta, o să dea puțin lumea cu hate, dar un CLA AMG în clipa de față în România, eu n-am văzut dus la extrem, din toate punctele de vedere. Ce înseamnă extrem pentru tine? Adică să fie atât de cuprinzător pe partea de estetic,
să-ți Are white ofere... body? Nu am observat. Nu, n-am vrut să merg pe white body pentru că nu sunt adeptul la tăiat în caroserii ca să pot să înlățesc mașina. Ok. Nu, vreau să o duc la extrem, în adevărata evaluare, dar să-ți provoace satisfacție atunci când o vezi pe stradă. Nu știu dacă mă înțelegi la ce fac referire, dar Ce ochii după ea. exact, să fie ca un wow când vezi mașina Da, respectivă. să fie unicat. Exact. Și asta m-a atras foarte tare, pentru că în clipa de față în România sunt foarte puține care sunt modificate, dar nu atât de mult duse la extrem. Ceea ce vrem să facem noi de NIL. Chiar sunt curios cum o să decurgă Mai e de proiectul. așteptat, crede-mă, mai e foarte mult de așteptat pentru că nu ne permite timpul. E, de când ne cunoaștem noi, tot fără bani pe Deja față. aveți colegi noi la garaj din ce am văzut, deci ușor, poate vă degrevați și voi de anumite chestii și aveți mai mult timp pentru Da, dar proiectele personale. e ok să-ți oferi implicare în ceea ce vrei să faci. Nu zic să ieși din treaba asta, ci să reușești să-ți aloci 10-20% din timp și pentru... La cum mă cunoști tu, asta o spune doar în fața camerei, să înțeleg. Să-ți dăm bine pe sticle. Exact. Ia zi, domnul moderator. Care e diferența de vârstă dintre voi doi? Diferența între noi este de 3 ani jumătate. Ok. Deci n-a fost... Dar în chile, de ce nu mă trebuie? Dacă insisti, Nu mulțumesc să rula să la regiu. pot estima, Ce? Cifrele? cred că 50 de kg diferența între voi. Hai, nu fi obraznică, te tund. Câte kg e? Eu 78. Nu pot să mergem departe. Mulțumesc. Baba Vanga. Bine, nu e, frate, la mine e stresul foarte tare că e acumulat. Nu-mi place mâncarea, să înțeleagă lumea. Chiar nu mâncăm noi. Mâncare. Dar când mănânc, Mâncați clienții. mănâncă fratele tău cu poftă și cred că asta compensează. Dacă să era zic. Mirel aici, o să ar fi zis că tu pare Nu că ai te dracu mâncat, de prost rotunjorul, pare că ai mâncat un copil. Ai văzut cum face el? Da. Ți-al dracu de rotunjorul, dracu. Cum o să vorba? Nu știu, te-aș mai întreba chestia, Linda. Spune Cosmin, Mi-e mulțumesc. greu. Zi Ce că mi-am mâncat suflet. Ce ai lucrat înainte de a intra în Păi, business-ul ăsta cu Prima fratele oară tău? când a plecat fratele meu la București, am zis să încerc și eu, că era tot la fel barmanier. Am zis, bă, hai să încerc și eu, să mă duc după el la București, să văd cum e. M-am dus, a stat o zi, nu mi-a plăcut, N-a fost am de dat bine. înapoi. Ok. Stăteam în cămin atunci, mă, și erau paturile suprapuse. Așa e în regie. Și dormea cu mine în pas, săracul. Și la etaj. Eram slăbuț atunci, pot să zic. Eram cam ca tine, dacă nu mă înșel, nu? Mai, sau fel. Hai să nu. După ce ai deschis garajul și ai dat de bine, Da, al dracu bine. ai început să faci mâncare. Bag ca lumea. Mamă, lasă platoul acolo. În fine. Nu te-am racolat, că nu te-am racolat, ci pur și simplu te-am întrebat dacă vrei să începem amândoi pe treaba asta. Cosmin, dacă ai avea posibilitatea de a face detailing unei mașini celebre, ori celebră să fie mașina, ori să aparțină unei Da, personalități, persoana în sine. ce mașină ai alege și de ce? Nu pot să zic mașină în sine, ci persoană. Pentru simplu fapt, pot să zic două persoane chiar, care sunt, pentru mine, nu pot să numesc un moto, dar sunt niște persoane foarte importante. Cred că unul dintre ei ar fi Țiriac. Doar să pot să am posibilitatea să discut cu omul. Deci tu, din start, ți-ai explodat business-ul. Nu, Ai avea nu, timp nu, să nu. faci detailing la toate mașinile lui Țiriac? Nu mă înțelege greșit. Să-i fac Alegi la una dintre La mașini. una dintre. Și ai o mașină în minte? Nu, pentru că toate sunt frumoase pe care le are, sincer. Ci pur și simplu să am posibilitatea să interacționez cu omul. Sau o altă persoană pe care pot să zic că chiar mi-ar place să am o discuție. Nu o discuție, ci pur și simplu O colaborare. O Da, conversație. conversație ar fi Gigi Becali. Nu știu, mi se pare o persoană foarte ok și un om cu, pot să zic pe românești, cu mult cojones. Ok, când o să mă mai sune, îi zic să treacă cu mai pe la tine. Da, exact. Tu, Alin? Băi, sincer, ce am văzut și pe Caterinca, și îmi plac rău mașinile, ce am văzut în vlogurile lui, visui. Mai faci un pic de detailing pe M6-ul ăla. S-ar Deci bate cu ăla- Cherdama cu el. Da. Dar... Ți-ar plăcea? Ok. Da, Păi uite, mi-a plăcut. Bisoi, dacă te uiți la podcastul nostru, prietenii de la Și 2 crede-mă că am multe idei în cap. prietenii de la 2 se oferă să-ți facă gratuit o lucrare la M6. Da, gratuit, în ultima lui mașină care îi place foarte tare, da. De ce nu? Pentru voi n-ar fi o chestie prea mare, ca și promovare ar fi wow. Și mie mi-ar plăcea să filmez cu Bisoi. Și eu îl urmăresc, e super șmecher pe el. Da, pentru vârsta pe care o are chiar da. Și e super smart, Exact. chiar e.
Eu m-am dus mai pe partea de serios. Mie îmi place genul Te-ai de... dus super high tu. Știu, dar... Da, e mișto, da. Nu știu, asta mi-aș dori Da. eu. Asta e o dorință de-a mea, personal. Cosmin, care e cea mai mare greșeală pe care o fac șoferii atunci când încearcă să-și curețe singur mașina? Sunt foarte multe. Pot să zic pe partea de faruri, de caroserie, de geamuri, de începem ceea cu ce îți faruri. dorești tu. De faruri, marea majoritate se ia după internet. Pliculețe magice, lacrimi de panda. Nu funcționează penul magic care Nu, repară nu orice are nicio zgârietură? treabă. Nu există așa ceva din punctul meu de Dacă vedere. pe ce să mă dă un oborum? De la... Cu un ștergător cadou, bă? Exact. Nu. Sincer, când vrei să-ți faci un far să fie cât mai corect posibil, cel mai bine ar fi să te duci într-un atelier. Dai comanda la reprezentanță. Da. Trebuie să duci într-un atelier acreditat și cu o istorie în spate care poate să-ți aducă farul respectiv în stadiu de fabrică sau aproape de stadiu de fabrică, în funcție de ceea ce are În farul caz că e respectiv. prea deteriorat, Exact. nu putem să fim aberanți și să nu... Mulți încearcă acasă, spatele blocului, cum s-ar zice, și ce lasă că cu 50 de lei o rezolv eu. Și după îi implică un cost mult mai mare și o dificultate mult mai mare pentru noi, prestatorii. Dar n-ai ce să faci. Sunt categorii de oameni care vor să facă într-un atelier sau care vor să facă acasă, că li se pare lor mai ok. Poate sunt genul de oameni care pur și simplu le place treaba asta și nu au informațiile necesare încât să-l aducă la bun sfârșit. Sau să slab informații. Pot să-ți povestesc eu o chestie legată de treaba asta. Am un prieten care a vrut el să-și... Sper că nu miră. Nu contează, nu-i dăm numele. Am un prieten care a vrut să-și monteze lumini ambientale acasă. Dacă auzi de sosule despre tine, e vorba. Și s-a dus la alt prieten de-al lui, care e mare expert, și s-au apucat să monteze luminile ambientale până au ars electrica de pe oglinzi. De să înțeleg cu alte cuvinte. Nu dăm nume, dar oglinzile acum sunt la liber, așa. Dar nu dăm nume, nu judecăm. Ce, ți-a trecut modul butterfly în ele? Da. Și celălaltă flambează. Am oglinzile noi comandate. Vrei să le spui cu alte cuvinte că Mazda merge tare. Da, păi nu, aia de la 180 la oră se închide singur. Se închide mers. În pantă sau în... Pe circuit, că nu mergem pe... Ce scuze? Așa e moda. Ce scuze? Ce scuze la nebunie. Când mă duc cu ea pe circuit, că nu merg așa oriunde cu peste 180 la oră. Dar le pe Mirel cu tine ca să fie staff. El stă în față ca să mă ajute să taie aerul. Da, l-am văzut cu forma aerodinamică. Noroc că n-are parbriz. Aerodinamic. Ține capul afară pe geancă. Shark Tank. Da. Cosmin, dacă mașina ta ar putea vorbi, ce crezi că ți-ar spune? Termină-mă dracu odată. Asta ar fi primul lucru pe care l-ar Scoate-mă zice. din garaj. Da. Execută-mă în accelerație. Glumesc, eu merg foarte decent. Când se poate, când nu se poate, nu ne permite. Ar fi culmea să rămâi fără permis, având în vedere că mașina asta în Mai garaj. repede rămân fără benzină. E același lucru. Alin, care este cel mai ciudat obiect pe care l-ai găsit vreodată într-o mașină a unui client? Prima mașină pe care am făcut-o, nu eram atât de împrieteniți, să zic. Făceam în garajul mic și după ce am aplicat folia pe geamurile laterale, mai aveam folia pe lunetă să o aplic. Ușile deschise și îl văd pe el, că intră înăuntru și zice: "Help, papa, ajută-mă, tati." Și zic eu tot prea acolo și zic: "Ce dracu ai, mă?" Exact asta a fost formular. Ai știi tu câți copii aveam machitat în spate? Cum mai poți tu la omul ăla să-i mai pui folie pe lunetă? Ia zi, Alin, crezi că un detailing bun ar putea salva o întâlnire ratată? Nu era tata. Două persoane se cunoască, el cu mașina, el cu autobuzul, colanț de 20 de lei, Adidas de 30 de milioane. Băi, da. Dacă mașina ar fi mătuită și să duci la întâlnire cu o mașină mătuită, s-ar vedea foarte urât. Așa, dacă vezi o mașină lucioasă, înseamnă că și persoana de o conduce e o persoană îngrijită. Deci, băieți, dacă nu aveți cu ce să vă prezentați la următorul date, De fapt, aveți, dar nu în stadiul care trebuie. nu aveți altceva cu care să vă prezentați la următorul date și mașina voastră arată deplorabil. Veniți la noi aici, la insula iubirii. Veniți la 2 garaj și plecați cu Teo la pachet. Da. Revenim la ideea cu Oile concursul, noastre. la oile noastre.
Ca să știe lumea, de acum încolo vom anunța câte un concurs în fiecare episod. Va fi ascuns cumva în cadrul episodului regulile de concurs și premiul care va fi oferit. Premiile vor fi din ce în ce mai substanțiale, bine, nu o să creștem la infinit, dar vor fi premii din ce în ce mai interesante. Așa că urmăriți, invităm pe urmăritori să se uite atent la fiecare episod, să descopere care sunt regulile și care este premiul și să participe în număr cât mai mare. Cam asta a fost. A fost mișto să fiu moderator. Ți-a plăcut, da? Mi-a plăcut, dar cred că o să mai încerc. Aia Să zic. stau în spatele camerelor, am avut și o dificultate tehnică, una dintre camere a rămas fără baterie, pentru că nu e nimeni acolo să o îngrijească. Să administrezi. Exact. Cum voi aveți pasiunea asta pentru mașina sau aveți pasiunea pentru Dioptrii. pentru obiective? Și că era gluma aia, cum bagi un fotograf sau un videograf în depresie, îl lași fără obiectiv. Bun asta. Asta e pasiunea mea și uite, dacă ar fi să vând toată aparatura, că vorbeam că am venit cu mașină de-asta, normală, la filmare, aș fi putut să fiu și eu cu un M4 aici dacă nu băgam banii în Da, mă, dar e mai jucăriile bine, alea. sincer, și uite asta, cu ocazia asta e bine să stimulăm tineretul și să explicăm că e mai bine să investești în ceva ce pe viitor îți va aduce profit și te va dezvolta pe tine Nu neapărat, personal, nu neapărat. dar să-ți placă. Asta voiam să zic. E bine să investească în ce Ceva le place. ce îi place. Exact. O mașină e doar de moment, din punctul meu de vedere. Dacă reușești să găsești punctul de intersecție între pasiune și business, ceea ce am făcut eu cu videografia și ceea ce ați făcut voi cu detailing auto, e ideal, e vis. Dar cel mai important, avem o viață, e scurtă, nu știm când se termină. Trăiești-o din plin. Doamne ferește, mâine poți să nu mai fii. Da, trăiești-o din plin, fă ce-ți place. Îți place să dormi? Îți place să te plimbi, să vezi lumea? Nu Fă-o. știi niciodată când lucrul ăla îți va Exact. aduce succes. Exact. Da. Ne revedem în următorul. I'll Eu- be back, cum a zice. I'll be back in the back of the camera. Am observat ceva la voi diferit aici. Mersi, frate, ne-am spălat și ne-am schimbat. Am apucat și noi, știi ce zic? Tu mirosei frumos. Da, dacă le văd. V-ați schimbat. Da, E spălat cu Dalin. caracterul. Ăla niciodată. E bun, Jegos. Zilnic. Văd că ați schimbat hainele. Nu mai sunteți în costumația de... Da, pentru simplu fapt că pot să zic personal că azi am avut posibilitatea de a jongla puțin așa cu timpul. Wow, Am fost puțin mai liberi, da. În schimb, nu am avut posibilitatea și știi destul de bine, având în vedere colaborarea noastră, încât să accesăm, să ajungem acasă, să ne spălăm, să ne schimbăm și să tragem câteva cadre, cum ar zice român. Asta a fost chestia. Asta a fost motivul pentru care ați filmat primele 3 episoade în... Da, pentru simplu fapt că nu am avut Eu am crezut că a disponibilitatea. fost de marketing, să promovați echipament branduit cu 2 garaje. Da, dar având în vedere spațiul în care filmăm, sincer, cred că e cel mai bun argument din punctul meu de vedere. Ci nu haina, ci pur și simplu omul și imagine. Da. Dar eu zic că dacă ați făcut acest prim pas în a aduce niște schimbări de recuzită, cum îți place ție să spui, O să aduc și mai departe. asta voiam să zic, poate schimbi și tu masa asta. Lasă, frate, că e bună și la 150 de lei de la Tideman chiar își face treaba, uite că ești la ea. Reclamă neplătită. E pal masiv. Nu suntem sponsorizați. Nici de Aqua Carpatica. Poți să-i dau Trebuie să spui numele. astea, dar... Ha? Nu trebuie să Nu, spui dar asta, dar o să fim cândva vreodată să în viață. știe lumea, nu suntem sponsorizați momentan. Nici de dânsii, nici de ce am avut mai înainte de ce am mai avut. Cola, Pepsi, Borsec, whatever. Nimic din ce ați văzut aici nu a fost sponsorizat. Dedeman nu ne-a sponsorizat cu masă. Dacă vede, să uite de la Dedeman și vrea Fii să sigur că sponsorizeze cu o suntem masă și mai friends. interesantă, dar să fie tot așa, cu alb sau cu negru, ca să se potrivească în decorul ăsta frumos. Și niște scaune mai interesante, chiar da. Da, asta voiam să zic. Masa ca masa, dar scaunele astea, eu nu o să încheiem aici episodul de azi. Mulțumesc. O să batem palma, o să vă pup așa de la distanță virtual. Dar Nu o să ne viitoare ridic, trebuie să fie ceva mai om. nu o să ne ridicăm, doamne noroc, pentru că o să scârțiți scaunele. Astea-s de garderobă așa pentru început. De recuzită, Cosmin. Lasă-mă pe gici garderobă. Garderoba e pe tine. Mie îmi place cum Te sună. îmbraci în scaun? Ce tare. Da, uite, dacă stau și iau logic, mă scufund din el.
Ne vedem data viitoare. A scârțit! Ți-a plăcut?